Roman. Este o mare bucurie pentru noi să fim gazda acestui eveniment, respectiv avant-premiera filmului OCTAV. Avem privilegiul să-i avem în fața noastră pe actorul îndrăgit de rolul principal, domnul Marcel Iureș, pe regizorul Serge Celibidache, fiul lui Sergiu Celibidache, pe doamna producător Cristina Topțoiu. Personal, vă mulțumesc că ați venit la noi și astfel putem omagea încă o dată pe una din personalitățile proeminente ale acestui oraș, respectiv domnul Sergiu Celibidache. Vă mulțumesc, nu vă țin prea mult. Vă dau cuvântul domnul primar, Lucian Micu. Bună seara tuturor, vreau și eu să urez bine ați venit la Roman, oaspeților noștri. E o mare bucurie să vă putem avea alături de noi în această seară la proiecția acestui film. Din momentul în care am primit propunerea de a avea această colaborare, am achiesat din prima și am zis că romanul merită să vă aibă, sau mai bine spus romașcanii, merită să vă aibă alături de ei astăzi. E o mare onoare pentru noi, pe de o parte pentru faptul că putem avea această avantpremieră la Roman și pe de altă parte să avem asemenea oaspeți distinși în localitatea noastră. Am avut astăzi și o întâlnire cu domnul Serge Celibidache și am stabilit de comun acord că vom putea colabora și pe viitor, atât în ceea ce privește edificiul în care s-a născut și a trăit o perioadă tatăl domniei sale, cât și, bineînțeles, din punct de vedere al actului cultural. Eu vă mulțumesc încă o dată pentru faptul că ne-ați onorat cu prezența la Roman și am să vă las pe dumneavoastră să vă exprimați câte un punct de vedere vis-a-vis de vizita aceasta. Vă mulțumim. Marcel? A, să zic ceva? Păi, dar ce se mai poate zice după așa o... E perfect, e tare de tot. Mă simt ca în Parlamentul României. Parlamentul local. Parlamentul local, da, da, da. Da, e... era pe lista importantă, pe lista scurtă a peregrinărilor noastre, a turneului nostru cu film, cu acest film. Asta vorbeam cu domnul primar înainte. Eu trec o dată, cel puțin o dată pe lună prin Roman, pentru că am o producție la Iași și joc la Teatrul Național din Iași acolo. E foarte... E așa oficial, nu știu, nici nu știu ce să zic. E un oraș important. Acum îmi dau și eu seama. E cel mai mare muzician și dirijor al lumii. S-a născut aici. E, te ia cu frisoane. Și da, o să vedem ce impact are filmul. Filmul, nu știu dacă o să stați să vedeți și poate vorbim după. E special. E special și în contextul epocii, e o pată de culoare minunată, conține foarte multă umanitate, conține foarte multă, cum să spun, destin uman pe care îl veți regăsi în viețile dumneavoastră. Să zic mulțumesc și eu că ați venit, că ne-ați primit aici și că ne dați atenție și că e bine. Da, da. E un lucru minunat că ne putem da atenție unii altora și importanța în cazul în care ea se ivește, în care ea există. De la bună ziua, unde începe umanitatea, bună ziua, bine ați venit, până la hai să bem ceva, e bine. E umanitate. Nu? Așa zic. Oricum, mulțumesc foarte mult pentru atenție și pentru găzduire. Nu? Mai zici tu ceva, Serge?
Eu mă bucur să-mi întorc. Am fost aici ultima oară în 2012 cu festivalul de muzică și am fost la casa de familie și am avut o întâlnire astăzi chiar să vedem sau și eu ce se întâmplă cu casa. Am auzit că era s-a oprit, s-a făcut un alt proiect anul ăsta și mă bucur să avem mare speranță să se întâmplă ceva. Oricum, ceva trebuie să se întâmplă, că eu doare foarte mult să vede casa în cum e acum și ar trebui să ne grăbim puțin. Am să încerc să mă apropiez și de orașul să ajut. Am avut și eu pe lista mea foarte mult de acoperit și credeam că totuși se înaintează, dar am și învățat un cuvânt important în România, e vorba de răbdare, foarte multă răbdare. Și cu asta se aplică și aici, dar până la urmă reușim să facem ceva. Am mare speranță în primarul și dacă pot să ajut, am să fac orice să ajut și eu. Eu mă bucur foarte tare că mi-ați acordat șansa de a veni în orașul dumneavoastră. Am fost susținuți atât de primărie cât și de Consiliul Local și să sperăm că veți veni și dumneavoastră la film și vă va place proiectul și ne veți susține în continuare. Da, vă rog, întrebare acum din partea presă. Vreau să suntem aici. Am urmărit conferința de presă de la București atunci când dumneavoastră, domnule Iureș, ați venit cu înfățișarea din film și ați stat acolo de vorbă cu jurnaliștii ceva mai mult timp decât aveți noi acum la dispoziție. Ați spus atunci dumneavoastră că ați vrut anuma ca înfățișarea din film să semene cu serviciul de dată pentru că la două în care se poate lucra și aș vrea să ne spuneți exact la ce v-ați gândit, pentru că pentru Romașcani acest lucru înseamnă foarte mult, pentru că este orașul de suflet, dar orașul care s-a spus de 10 cetățeni, și atunci pentru noi e un plus de emoție, când ne uităm la un film care ne aduce aminte de oameni. La ce m-am gândit? Exact la asta m-am gândit. Cum să spun, e în plus faptul că am vrut eu. Asta Sergi m-a lăsat pe mine să hotărăsc cum arată acest bătrân. Dar știind foarte multe lucruri din biografia bătrânului și o parte din biografia tânărului, am decis că nu e neapărat un cârlig pentru film. Înțelegeți la ce mă refer. Adică nu o să se năvălească lumea neapărat să mă vadă pe mine cum mă prefac că sunt Sergiu Celibidac, cel bătrân. Dar e un chip, e un fel de icoană. Mi-a apărut întotdeauna cum arată ca om. Da? Purta o lume și e o mare încercare pentru un actor să intre în lumea aia și să-i dea, nu știu, să-i dea ființă, să-i dea corp. Unii zic că a ieșit, e în regulă, semănă. Dar e întotdeauna e doar o nuanță. Filmul are mult mai multe nuanțe și se mișcă, cum spuneam mai adineaure, într-o umanitate pe care o regăsiți oriunde, pe chipul bătrânilor din familia dumneavoastră, în destinele lor, în mișcările interioare ale oricărui om în vârstă, care pățește ce-a pățit personajul pe care o să-l vedeți. Da, asta a fost tot. Lui Sergi a plăcut și am pornit așa, am ținut-o așa până la cap. Da, acum actorii știți cum sunt. Vor ceva greu. Da, nu e... A fost o discuție între noi și
Pentru mine e orice bătrân, e o poveste despre timp și despre viață și despre copilărie și cum putem să ne întoarcem sau nu acolo. Faptul că a vrut să se inspire de tatăl meu e foarte interesant ca exercițiu. Bineînțeles că filmul are niște noțiuni de valoare, din timp, din referințele, unde e foarte mult despre gândire și filozofia tatăl meu, cum ar fi, n-am cum să scap și nici nu vreau. Dar nu e nici, n-are nimic biografic în sine. Asta e un personaj. Care întâmplător sau nu seamănă cu... Și putea să arate altfel. Până la urmă arată ca tatăl meu și de fapt m-am trezit cu tatăl meu la ecran și nu știam, umbra asta continuă pentru o viață. Și a fost și un exercițiu interesant, dar nu e viața lui, nu e nimic biografic în sine. De fapt, omul ăsta, personajul principal, are un tată muzician și o mamă picturiță, până la urmă. Și ar fi eu ca învățând, dacă amestec în tot, mă trezesc eu la 80 de ani și pe acolo sunt, știți. Dar exercițiul a fost foarte interesant și foarte bogat pentru Marge și pentru mine să găsim niște cală. Și l-am luat ca un plus și am lucrat în direcția asta. A fost ideea și n-a fost deloc împotrivă. De unde care mai este relația noastră cu instituțiile statului? În urmă cu câteva ani ați interzis instituțiile să folosească Da, am după festivalul unde am încercat și eu să fac ceva și ca un început, după aia să realizăm că s-ar putea să facem ceva. Am realizat că aici, în țara asta, e foarte greu să depindem de orice stat și a fost ca o jignire și mai mult decât atât, dar nu vreau să intru în detalii, unde nu simt niciun interes. Eu am altceva de făcut decât să vorbesc despre tatăl meu. Tatăl meu a avut viața lui, a avut orice podium și orice platformă. Eu n-am nevoie să amintesc pe nimeni. Eu am vrut să ofer numele ăsta pentru țara noastră, țara României, să profit de el, de alți mare om, să schimbăm puțin imaginea asta. Pentru noi și să atragem din afară oamenii, cultură, să se dezvolte o altă direcție. Și am descoperit că nimeni nu e interesat în așa ceva și sunt interesat în ei, în ce mă rămâne mie, cum ar fi. Și deci eu acolo nu mă găsesc. Și e mai bine să se ocupe de ei și când vreodată cineva se trezește cu un interes adevărat și cu o durabilitate, adică nu să facem pe short term, să facem cu o viziune de 10-20 de ani, acolo mă așez cu mare drag, dar așa să schimbăm, să... Așa cum un ministru să-mi spune nicio problemă, nu știu ce, vine două luni după și nu se poate și eu rămân la mijloc. Nu am timp, pare rău, poate găsim sponsor privat, dar așa m-am simțit și pentru tatăl meu și pentru mine și a fost și o misinterpretare că eu am nevoie de numele tatălui meu. Eu n-am nevoie de nimic, am oferit timp și numele să facem ceva împreună. Dacă nimeni nu vede interesul pentru o țară așa de bogată, de talent, complet, fără interes de parte state, eu am plecat și să fiu sănătos. Eu fac drumul meu, să faceți drumul meu. Da, vă rog. Teatrul la este produsul unui mișcări de frondă. Frondă? Da. Ar fi fost frumos să fie frondă, dar nu, m-am enervat pur și simplu. E o formă de, da, o reacție, da. Tot la statul român. Ce să facem? Asta e. Da? Nu, eu nu mai sunt în sistemul de state de atunci, din 94. Da, 94. Dar vreți să consemnați asta? Sunt 20 de ani la anul. De la enervarea aia. Și a ieșit o chestie mișto, o chestie frumoasă. Da, e un teatru. O instituție care nu primește niciun ban de niciunde și iată că am plinit 20 de ani fără mâncare, fără nimic. E ok, e în regulă. A fost
el a creat ca fenomen, ca entitate, ca să zic așa, un fenomen. Oamenii, o parte din ei și-au luat lumea în cap și s-au numit independenți. Unii au rămas independenți, alții au zis, domnule, nu e în regulă cu independenții, sunt nebuni. Eu am nevoie de o pensie, am nevoie de o plasă de siguranță care totuși rămâne statul. Evident, instituțiile de stat. Și nu sunt puține și nu sunt deloc rele. Dar noi o vreme am tot anunțat că e non-violentă mișcarea independentă. Nu e îndreptat împotriva sistemului teatral care e uriaș. Avem teatru în limba română de vreo 203 ani. Un pic de respect față de această istorie, care e glorioasă, e formidabilă. Dar ne dezvoltăm în paralel și dacă ne putem da mâna, e și mai bine. Este, de fapt, facem parte din familia asta. Neavând nici gloria și nici profilul acesta gigantic al celui mai mare dirijor de pe pământ, dar în 20 de ani am zis că e bine. E un nume, e o marcă, am crescut niște vedete acolo, am învățat cum să strângem parale, cum să avem idei fără bani și așa mai departe. Nu, e în regulă, e bine. Aveți acum, aveți un agent? Am de mult. Am doi. E necesar? Obligatoriu. Ba da, și agenților m-au băgat, m-au împins pe piața asta, cum să nu. Nu datorează, nu se datorește, dacă vreți, întâmplarea asta, norocului școlii românești de teatru în care am fost format, experienței mele în filmul românesc, care zic eu că nu e foarte mică. Dar, na, aveam ceva în bagaje când m-am întâlnit cu artiștii, cu mari regizori și mari actori. Da. Știți cum e în artă? Ne datorăm totul, fiecare, pentru că nu se poate face de unul singur. Arta e conjugală, e în familie. Eu copil mie de acum. Da. Mamă, e psihanaliză curată ce îmi propune. Așa. Ce v-ați transmit? Un singur lucru, o singură idee, un singur gând. Ați încercat asta cu dumneavoastră? Da, dar eu nu am atâta experiență. Deocamdată, așa cum am zis. Nu știu ce. Serios, nu știu. Adică e un exercițiu. Cum se cheamă asta? Transfer, nu știu cum, în copilărie. A trebuit să pot să fiu capabil să mă văd și mic și mare și să pot să mă pun. Nu știu, să fiu propriul meu regizor, propriul meu arbitru. E imposibil. Nu sunt capabil să-l fac, credeți-mă. Dacă vreți, pot să vă zic că eram tare sperios când eram mic. Sunt un om crescut la țară, cu animale, cu umbre, cu noapte, cu lampă. Mi-era frică, pica o frunză, hămăia un câine, mai mugea o vacă, troznea o țambră sau un lagart. Da, e o lume fantastică. Să nu vă fie teamă? Nu vă fie frică, da. Cam asta e sloganul. Nu vă fie frică. Vă rog. Unde se regăsește o viziune în nuanța pe care am, în pachetul ăla de nuanțe.
N-aș zice o viziune, e un cuvânt mare. A, mai bine nu vă spun nimic. Nu, nu, mai, păi trebuie să vedeți. Trebuie să vedeți. Nu, nu, e nuanța, cum să spun, e pâlpuirea asta a vieții, care e un dar. E cel mai mare dar pe care mi l-a făcut, nu știu, cerul, Dumnezeu, natura, cosmosul. Aici sunt toate nuanțele. Aici, Sergiu are un răspuns minunat și sunt 1000% de acord. Fiecare va avea un înțeles, fiecare va pleca cu ceva, pentru că e atât de generos, e ca viața. E o istorisire, cum să spun, care începe printr-o mișcare înapoi. E mecanismul amintirii, e mecanismul evaluării, cum să spun, e duioșia pe care, în mod normal, ar trebui să o avem cu toții față de propriile noastre vieți, care au suișuri, coborâșuri, puncte grele, puncte de înălțare. Da. Întrebare foarte lungă. Deci, chiar nu știu, l-am scris cu 30 de ani înainte de acum și în jurul meu era, tatăl meu era mai bătrân decât un tatăl normal, era ca un bunic. Și deci am avut conștiința asta de diferență de vârstă și contrast între eu copil și el foarte bătrân și de fapt eram foarte uniți și foarte aproape unul de altul. Și m-a fascinat tot cum, adică să, și după aia, în vârstă nu mai ai acces la copilărie și poate că filmul te oferă călătoria asta. Și am fost întotdeauna fascinat cu concept de timp. Și acolo, de acolo a pornit și aici suntem, 30 de ani după. Domnule Sergio, eu sunt un curios în textul ăsta și m-aș întreba în felul următor, pentru că, iată, avem pe maestru Iureș acest chip minunat, să vede limpede, deja, platformă, apropo. După grădina minunată pe care ați devizat-o, apropo de mare Sergio Centilache, ați avea, până în ghilimele de la locul lor, curajul, repet, având platformă, să faceți un film despre tata, așa în notele acelea în care să-l surprindeți în tot Iureșului? Avem, l-am deja scris, e gata, numai că așteptăm timpul potrivit, timing-ul, e chestie de timing și vedem în timp cum și ce se oferă la noi. E un buget foarte mare, să vă gândiți, să începem aici sau la Iași și să călătorim peste tot și să-l vedem. Deci, încă o dată, răbdare, mare cuvânt. Să înțelegem că, deci, maestru Macedu și în regulă, deci nu s-o pune. Nu știu, n-am vorbit, e prea de vreme, dar noi lucrăm la parametri și în timp ne așezăm și discutăm, bineînțeles, în momentul ăsta ne focusăm unde suntem, dar nu e exclus, de fapt, e foarte parte de proiectele mele cele mai importante, bineînțeles. Da, păi eu atunci am să vă propun să mai așteptați un an jumate, doi, ca să finalizăm casa. Da, și după aia când să faceți filmările, să le vadă. Ce vorbim aici e foarte... Să pornim, da, e ok, da, e în regulă. Se poate. Bine, noi vă mult mai sunt ca să mergem și la... Așa este. Aici s-a mers bine, numai că e un buget consecvent pentru filmul ăsta, dar vorbim despre ceva mult mai mare dacă ne referim la Cravata Galben, viața. Da, sigur că da, se poate. Asta e dovada că se poate, bineînțeles, da, da, absolut. Eu nu credeam că se poate, dar soția a insistat și a avut dreptate. Eu spun că niciodată în România. Eu așa am început, că nu se poate, că visezi tu. Lasă-mă să încerc.
când a citit scenariul, a spus că vreau să muncesc în România, să nu nicio șansă. Eu, după festivalul, deja eram negru, lasă cu România, nu se poate. Lasă să încep, 2 ani după, m-am trezit că se poate. Se poate. Deci se poate. În regulă. Da, așa este. Da. Sunt și eu între reprezentant al grupei noastre ușatine, un intelectual care prețuiește valorile și vă prețuiesc foarte mult și vă prețuiesc în bine. Vă mulțumesc că sunteți astăzi în mijlocul nostru. Vă mulțumesc pentru că ne învățați să prețuim fiecare moment, să prețuim viața. Și copilăria este, într-adevăr, vârsta abundității sufletești. Și pentru toate acestea, pentru că sunteți ambasadori ai noștrii peste votare, sunteți pașaportul nostru în lume, am să vă ofer simbolic un buchet de flori pentru dumneavoastră și întreaga echipă. Cu toată prețuirea, dragostea și vă așteptăm întotdeauna în jocul nostru, pentru că aici, așa cum spunea domnișoara, sunt tineri, sunt oameni de valoare care prețuiesc cultura și prin cultură și educație cred că vom schimba până în mine. Așa e. Da. Mulțumesc. O să punem la cale ceva. Mulțumesc. Doamne ajută. Mulțumesc. Ia uite. Vă mulțumim mult. Doamne ajută.